Mersi. Îți mărturisesc că dacă te-aș fi întâlnit pe stradă, m-aș fi oprit cu siguranță. Foarte bun, foarte bun. Mulțumesc. Luigi, ești o bucurie la casa omului, dar amită în emisiunea noastră. Mare, mare, mare bucurie să te vedem aici. Mulțumim frumos. Mulțumesc. Răspunsul meu e da. Hai. Mihaela. Și răspunsul meu e da. Sărăuna. Sărăuna. Da. Mulțumesc. Luigi, să nu lași niciodată capul plecat. Pentru că tu ești un artist, indiferent când de când. Ai 4 de date, așteptăm în etapa următoare. Mulțumesc. Noi îți mulțumim. La revedere. Când muzicianul e cu adevărat talentat și bun, chiar dacă tu știi sau nu știi partitura, vibrația se transmite. Nu are nicio legătură nici cu gradul de educație, nici cu câtă muzică ai ascultat, câte cărți ai citit. La muzică, din punctul ăsta de vedere, e mai simplu. Sunt fără cuvinte. Sunt foarte emoționat. Am venit să câștig. Am venit să câștig premiul cel mare, să pot să îmi realizez visul. De când eram copil mic. E posibil ca viața mea să se schimbe radical în bine, să pot să fac cariera muzicală cum am dorit dintotdeauna. Vai, copilule, Doamne! Mi s-a părut atât de talentat, încât de ce Dumnezeu să mai aștept? E genul de act artistic nu greu, aproape imposibil de concurat în sezonul ăsta.